Sunt Victor Mihailescu, arhitect și proiectantul general al ansamblului Citius, un ansamblu care se întinde pe o suprafață de peste 3 hectare, un brownfield pe care încercăm să aducem un suflu nou în zona de nord a municipiului Cluj-Napoca, la fel ca și pe alte platforme industriale din zona de nord. Și aici vom insera rezidențial, dar bineînțeles și spații comerciale, spații pentru servicii, zone verzi, parc, locuri de joacă pentru copii. Un ansamblu fantastic în care vrem ca oamenii și viitorii locuitori se simtă foarte bine. Prima fază este preponderent rezidențială, urmată de o a doua fază care este în proces de autorizare momentan. Faza 3 va fi faza în care se vor implementa mai multe servicii, o grădiniță, servicii medicale și, bineînțeles, amenajarea pârâului Nadăș, care se află pe latura sudică a ansamblului, unde deja din prima fază avem o faleză pentru locuitorii zonei, care va și lega niște puncte de interes ale ansamblului și ale ansamblurilor alăturate.